Deci ăsta era fag putred. Uitați-vă și dumneavoastră această cioată cum poate să arate. Măcel. Deci tot s-a făcut măcel, rade tot. Aici nu va mai rămâne nimic. Sunt fagi de peste 300-400 de ani. Numai fagi sănătoși. Uitați-vă și dumneavoastră. Uitați-vă fag. La liziera Parcului Natural Bucegi. Incredibil. Absolut incredibil. Țara nimănui. Țara nimănui. Absolut țara nimănui. Fiecare face ce vrea. Indiferent de cine e la putere, cine protejează, nu protejează nimeni absolut nimic. Tot vom ajunge deșert, Sahara. Aici, în miezul Parcului Natural, incredibil. Uitați-și dumneavoastră. Fag. Are sute de ani un fag de asta. Sute. Uitați-vă și dumneavoastră. Efectiv în liziera Parcului Natural. În spatele căminului alpin. Este incredibil. Priviți. Priviți ce igienizare fac ei. Ce igienizare fac ei. Toate crăcile de brad le-au aruncat la marginea pădurii. Uitați și dumneavoastră. Deci, efectiv, le-au luat și le-au aruncat peste drumul forestier. Aici putrezesc. Haiduci! Sub oblăduirea altora. Chipurile mai mari, care de fapt sunt foarte mici. Nu se poate. Soluția? Perplexitatea. Emigrarea.